Ai vrea ce? Push pineapple, save the tree. Doamne, cât s-a urlat pe mine. Să-i muzica. Mă, serios? Nu e gata tare, am mai zis. Doamne, serios. Știu, ce pe tine te vedeți melodia după 11 luni. Nici măcar nu mă simt. De fapt, eu o simt pentru eu când trăiesc tot timpul înainte de melodie, dar... Mamă, cât a gândat. Pe dașa. Ar trebui și mie, te rog, unde văd? Pe unde? Bine, acum, să niște. Uite. Genial, da. Zi-mi și mie, unde? Uite, asta e, că aici e piciorul tău. Unde? Pe gândit. Uite acolo. Uite acum urcă, nu vezi? Acum și până am văzut. Am văzut acum. Iubi, dă-l încolo, Uite tu. să dau un col că Uite și ce frumos este, ce aveți? Nu, să-l calce. Îl calc. Iubi, nu pot să-l dau cu nimic. Ți-e frică? Da. Hai mă, ia-l. Lăsă-l împing cu asta. Nu că e prea mare. Hai mă, guri, împinge-l. Dar nu e, dar să fie gândac Dar adevărat. mi-e frică. E gândac. Ăsta e spart. Hai da, bă, grasule, întoarce-te. N-are niciun sens, să vină la atac. Nu e gândac, nu e rătaș. E rătaș. Băi, Stai că uite ia, mătura aici. Mă, uite, dă-i un piu. Gata. Gata, acum. Și unde e pasărea? Da, știu că am văzut-o. A aruncat-o Alina, am crezut că a aruncat-o la dracu în praznic, a aruncat-o aici. Se miroase ca noi, bani. Păi asta. Ce e aici? Păi ar trebui să o ia până mâine. E un gândec acolo mare, e gan. Fetele la rând? Ce-i? E gândac sau cărăbuș? Nu au cum să facă mapa. Nu au cum să facă. Da, pasărea, că nu știu, pasărea, că miroase aici. Gina, când nu mai ții, o pui pe pat la mine, mă ții. Așa ne-ai făcut de ultima... Ce? Oricum, în curând o să arăt de 15. Apoi o să arăt... Da, m-a lăsat și o oră muzica. Nu, ultimele 3 zile... A, da? Unde eram? Cred că dormeam. Că dorme. După asta, în curând, fac 15. În timp, pe tot.